Ia, tati, ia. Prinde-l, ia. Prinde-l. Prinde, poate reușești. Prinde-l, prinde-l. Ia, ia, ia. Nu-l prins. Ia, tati. Ia. Ia. Prinde-l. Ha? Aha, imediat îl prind. Ia, ia, ia. Imediat pornește, așa nu mai prinde nimic. Ia, prinde-l. Avem o dată, se uite când aveam televizorul deschis și era de tare. O vei ieși o dăm aici și pe casă. Ăla-l prinde.